Că Dumnezeu nu stă unde-s mândri. Mă auziți? Dumnezeu n-are de-a face cu mândri. Când mândri se ridică în picioare și predică cu mândrie, nu-i Dumnezeu acolo. Când cântă cu mândrie și vezi pe câte unul care iese așa, ia și să vezi că mândrie citește pe față. El vrea să arate cât e el de tare, cât de cântă el, cât îți sparge și timpane dacă trebuie. Nu contează. Dar el să se arate. Și nu se întâmplă nimic. Gălăgie, ne ducem cu dureri de urechi, cu dureri de cap, obosiți și fără nimic. Că Dumnezeu știți unde se coboară, spune Biblia, în mijlocul laudelor, nu a lăudăroșilor. Mă auziți diferență? Dumnezeu se coboară în mijlocul laudelor pentru El. Când toată slava e a Lui, nu-i știrbită. Când cântăreții dau slavă Lui, când predicatorii dau slavă Lui și spun, Doamne, eu-s nimic, depind de Tine, Domnul meu, depind de Tine. Mă încred în Tine, mă ridic în seara asta și n-am ce să spun. Dacă Tu nu-mi dai un cuvânt, îs nimic. Dacă Tu, Doamne, nu-mi dai ungere, îs nimic. Depind de Tine, Doamne. Am nevoie de prezența Ta, am nevoie de ungerea Ta, am nevoie de însoțirea Ta. Doamne, nu vrem spectacol omenesc. Doamne, vrem prezența Ta, vrem puterea Ta de sus, care să schimbe, să transforme, să elibereze. Așa s-a întâmplat în temnița din Filip, amintiți? Că Pavel și cu Sila au început să laude pe Domnul, nu pe ei. Deși oamenii spuneau, Domnule, uite la ăștia care îți bătuți cu picioarele în butuci, săracii de ei. Când au început să cânte, n-au cântat de ei, să spune că e greu, că pocăința nu e ușoară. Știți ce au cântat? Lăuda să fie Domnul nostru, Dumnezeul nostru e mare, glorie Lui! Și în cer se cântă. Acolo serafimii strigă, Sfânt, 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 e Domnul oștirilor. Acolo îngerii cântă slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte. Acolo cei 24 de bătrâni își aruncă cununile la picioarele lui Dumnezeu, a tronului Său. Acolo îți laude la adresa lui Dumnezeu. Dar când oamenii ăștia de pe pământ au înălțat o cântare, cântarea lor a ajuns până în cer la Dumnezeu, la tronul lui Dumnezeu. Și Domnul a spus, liniște, opriți-vă, opri cerul. Pentru că aud o cântare care îmi laudă numele, venită de la doi oameni încercați. Oameni care au fost chinuiți, care au fost bătuți pentru numele Domnului și au avut resurse să spună, trăiască Domnul, glorie Lui, pentru Domnul merită totul, merită toată slava Domnul. Și Dumnezeu a cutremurat pământul, temeliile, au sărit butuce, lanțurile și în noaptea aceea a dus izbăvire, că izbăvirea vine de la Domnul oștirilor. Aleluia, slavă Domnului! Dragii mei, opriți-vă din încrederea în voi. Lumea asta așa. Ăsta e motoul lumii. Încrede-te în tine, în forțele tale. Nu. Încredeți-vă în El. Toți! Pentru că cine se încrede în El, cine se încrede în oameni, vor rămâne de rușine.